Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Iar înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate acestea, haideți să vedem care este energia voastră sau ce este important de știut pentru voi în această ultimă săptămână de alminteri de iulie și câteva zile din luna lui august. Dragilor, ce avem noi aici? E vorba, în primă fază, aș putea zice că e vorba de o sumă de bani sau de o situație financiară destul de importantă. De ce? Pentru că e vorba ori de niște avantaje, beneficii economice, ori negocieri, recuperări de bani, ceva care să acopere o anumită plată importantă, o tranzacție, dar și e ceva care vă va lăsa un gust amar vis-a-vis de această situație. De ce? Avem contrarietatea asta. Cineva va fi foarte supărat, foarte dezgustat. De ce? Că sunteți voi sau o altă persoană, e cineva care a făcut un efort pentru a realiza ceva care se pare că nu prea iese. Putem vorbi și de o decepție, da? De o situație în care parcă lucrurile nu ies cum trebuie. De ce? Poate că nu depind doar de voi. Poate că depind și de alte persoane sau chiar deloc de voi nu depind de cu totul și cu totul alte persoane. Acum, în ce măsură vă poate afecta pe voi? Poate să vă afecteze voi să fiți dezamăgiți, voi să fiți decepționați, dar poate să fie și altcineva. Acum o să analizăm și să vedem cam cum stau lucrurile. Pe de altă parte, aș spune că putem vorbi de o perioadă în care resursele sunt pe primul plan, banii sunt pe primul plan, totuși e ceva care vă lasă un gust amar legat de o situație financiară. Nu știu, poate voi puteți obține într-adevăr ceva valoros, dar cumva posibil nu așa cum v-ați fi dorit voi. Pentru că totuși vorbim de o satisfacție materială, dar nu și emoțională. Poate să fie și acest lucru. Sau putem vorbi de o ofertă financiară sau o șansă bună de câștigat ceva, bani în prima fază, la prima vedere, dar care ascunde un inconvenient sau care vă produce, cum am mai spus, o dezamăgire. Acum, ca să generalizăm un pic, aș putea spune că ideea e că nu tot ceea ce aduce un câștig îți poate aduce și mulțumire sufletească. Cam așa o văd eu. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în săptămâna 27 iulie 2 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Hai să vedem. Să ne deslușească un pic. Și avem un 6 de spade, o regină de spade,
un 6 de cupe, interesant repetiția lui 6, roata destinului, surpriza săptămânii. Și haideți să le și clarificăm. Cei singuri, vine vântul schimbării, ceva se schimbă radical. Haideți să clarificăm, te rog, pentru dragii mei din RAC. 6 de spade, clarificăm regina de spade pentru dragii mei din RAC. Clarificăm 6 de cupe, clarificăm roata destinului, te rog, și clarificăm surpriza. Haideți să vedem, dragii mei. Pe parte profesională avem un 6 de spade provenit de la un cavaler de bâte, de la zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Posibil să unii dintre voi să-l aveți pe ascendent, cu atât mai mult. Dar, ce ne spune acest cavaler de bâte? Pe partea asta muncii îmi vorbește de dorința voastră de a acționa foarte rapid, de a porni proiecte noi, de a vă lansa poate un produs, o campanie foarte rapidă, da? Aveți inițiativă, da? Aveți energie, curaj, există această dispunere ca voi să încercați și altceva și lucruri noi și chiar să se fi evit, poate chiar și oportunitatea de a o face. Poate că ați avut de-a face cu o situație în care a trebuit să decideți imediat, să aveți curaj să spuneți da, acum mă apuc și fac. Toate acestea au dus la un 6 de spade. Asta ce înseamnă? Că veți avea un progres, că în sfârșit, tocmai impulsionați de această energie, poate să fie și o energie din exterior, cineva care să aibă poate legătură cu zodiile de foc, cineva care vă îndeamnă să nu vă lăsați, da? Vă dă această energie, da? Dacă nu sunteți voi, dacă nu vă regăsiți voi cu tocmai ce am comentat. Dar indiferent cum duce la acest 6 de spade, da? Care indică progres, indică depășirea obstacolelor, ceva se încheie cu succes, treceți peste anumite conflicte, poate la locul de muncă, în sfârșit vă sunt recunoscute anumite eforturi pe care voi le-ați depus. E adevărat, lucrurile nu se vor schimba peste noapte, există o tranziție temporară, așa că este nevoie de răbdare pentru ca rezultatele astea să și dureze, da? Să fie durabile. Dar ce este important, zic eu, că se depășesc, da? Se depășesc, există un progres, o schimbare pozitivă pe partea asta a muncii. Acum, pe partea bănuților. Da, și într-adevăr, aici văd clar mai multe energii. Avem într-adevăr o regină de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar avem așa și un rege de cupe care puteți fi voi, reprezentând zodiile de apă, Rac, Pești sau poate chiar Scorpion. Avem un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn și bineînțeles un 4 de monede. Cineva aici ține cu dinții de poate o anumită sumă de bani sau de o anumită situație financiară. Pe de altă parte, să știți că aici vorbim strict de energii mature, cel puțin ca și vârstă. Persoane care au niște anișori în spate. Ce este foarte interesant este că ce se întâmplă în această conjunctură de aceste energii duce la această regină de spade. Eu aș zice că situația voastră financiară e posibil să fie influențată de mai multe persoane sau de mai multe puncte de vedere. Regina de spade este rezultatul. Da? De ce? Pentru că îmi vorbește de luciditate, îmi vorbește de analiză, de o decizie foarte fermă și, mare atenție, nu faceți niciun fel de compromis. Exact ca și cum ai spune, domne, uite, astea sunt faptele, nu mă mai aud după ce simt, decât după ce se vede la modul real. Mai ales cei care aveți ascendent pe zodii de aer, Gemeni, Balanță sau
vărsător. Acum, de unde provine această hotărâre a voastră din 4 de monede? Dorința de a păstra controlul asupra banilor, de a proteja ceva care are legătură cu banii, are poate valoare financiară destul de mare, sau pur și simplu cineva este foarte rigid din punctul ăsta de vedere financiar. Faptul că avem acest rege de monede, putem vorbi de o persoană foarte pragmatică, cineva care de obicei administrează, se ocupă cu treaba asta cu banii. Acum, că e un angajator, că e un investitor sau e cineva din jurul vostru care pune accent foarte mult pe stabilitate financiară. Mai avem de asemenea această energie a regelui de cupe, da? O persoană vorbește de o persoană foarte diplomată, care oarecum încearcă să împace lucrurile, da? Sau, mă rog, să încearcă cel puțin să ia decizii cu calm. Puteți fi voi, cu siguranță. Poate să fie și altcineva, și asta poate să fie. Ce se întâmplă? E vorba de o situație financiară care trebuie analizată cu foarte multă obiectivitate. De ce? Pentru că pot exista influențe, sfaturi venite din partea unor persoane total diferite, însă decizia finală se pare că voi trebuie să o luați și nu oricum, cu mintea limpede. Așa cum am mai spus, faptul că sunt regi și regine, asta mie îmi vorbește de o energie totuși matură, vorbim de oameni maturi. Da? Nu sunt paji, nu sunt cavaleri. Deci e clar că sunt o energie cu experiență care încearcă probabil să găsească cea mai bună soluție. Acum, că vorbim poate de, nu știu, negocieri, administrarea unor bănuți destul de importanți, luarea unei decizii financiare, dar după, așa cum am mai spus, după o analiză cât mai serioasă, cât mai clară și cât mai prudentă. Nu aș spune că neapărat e vorba de pierderi, dar sau de vreun câștig spectaculos. Pentru mine aș spune că e o carte de discernământ financiar. Iar prezența celor 3 figuri până la urmă, nu știu, îmi întărește impresia că în spatele deciziei există totuși experiență. Și există, desigur, implicarea mai multor persoane, așa cum bine am văzut încă din energia principală. Acum, mergem mai departe. Cei care vă aflați într-o relație. Avem un 6 de cupe provenit din arcanul major, justiția. Zodia Gemeni poate să vă spună ceva. Ce îmi spune asta? Se pare că voi ați traversat de puțină vreme o perioadă în care ați căutat echilibru. Ați căutat în relația voastră ca lucrurile, responsabilitățile fiecăruia să fie împărțite în mod corect și echitabil. Da? Poate că ați avut o discuție sinceră vis-a-vis de anumite probleme pentru a găsi și soluțiile cele mai bune. Lucru care v-a dus și vă va duce în această săptămână la acest 6 de cupe. Ce înseamnă asta? Că în momentul în care ai câte o discuție de asta deschisă și mai ales acele cupluri care poate sunt împreună de ceva vreme, sinceritatea, o discuție sinceră făcută într-un moment de calmitate, într-un moment de, cum să spun eu, de limpezime și de liniște sufletească, nu face altceva decât să vă ducă la acele lucruri de bază de unde a început relația voastră, la acele amintiri frumoase, la acea reconectare cu cum a început, cum am fost noi împreună, da? Deci mergem pe ideea aia, ți-aduce aminte cum ne-am cunoscut și în momentul în care încep să depeni aceste amintiri, dar așa cum am văzut, cu această idee de a căuta un echilibru.
ca lucrurile să fie cât mai corect, ca discuțiile voastre să fie cât mai deschise. În felul acesta, problemele pe care le aveți se pot rezolva. Pentru că, de fapt, se întâmplă, trăim niște vremuri foarte complicate și de multe ori nu mai avem timp pentru noi, pentru emoțiile noastre. Este firesc și până la urmă, nu știu cât este de normal, dar e firesc să se întâmple aceste lucruri. Totuși, la voi șasele de cupe, să știți că mie mi-arată o relație plină de tandrețe, de amintiri frumoase, de reconectare prin gesturi romantice, inspirate din trecutul vostru, inspirate din acele momente speciale care nu vor face altceva decât să întărească și mai mult legătura emoțională dintre voi. Cei care sunteți singurei, cum am mai spus, la voi ceva se întoarce roata, ca să spunem așa. Avem roata destinului provenită din 9 de bâte și judecata. Foarte interesant aici. De ce? Pentru că noule de bâte îmi vorbește de faptul că voi sunteți foarte atenți, foarte vigilenți pe cine lăsați să intre în viața voastră. Da? Pentru că nu vreți să vă lăsați prinși în tot felul de situații care, în afară de faptul că nici măcar nu vă beneficiază, dar ați învățat așa să vă protejați, să fiți un pic mai selectivi atunci când vă alegeți partenerii, posibilii parteneri de viață. Doar că judecata în această situație, să știți că vine cu o lecție importantă. O lecție importantă care are legătură ori cu cineva dintr-o veche relație, sau voi ați avut o perioadă în care ați evitat. E foarte ok atunci când vrei să te protejezi, doar că cred că o faceți de ceva vreme, poate de prea multă vreme. De ce? Pentru că judecata în această conjunctură îmi vorbește de faptul că ați cam rămas blocați așa. Ori în regrete, ori pur și simplu ați rămas blocați în ideea asta, eviți relațiile noi de teama de a nu repeta tu anumite greșeli. Cumva te-a prins trecutul, te ține agățată. Toate astea duc la roata destinului, care ce ne spune? Că aveți șansa să întâlniți poate pe cineva într-o situație cu totul neașteptată sau poate într-o călătorie, de ce nu, la un eveniment, la o recomandare. Adică există șansa bruscă ca voi să aveți un început pe partea asta sentimentală. Sau ca lucrurile să evolueze foarte rapid. Cumva vă scoate din zona asta a voastră cu care deja v-ați obișnuit. Acum, ideea este că nu știu dacă voi vă bazați foarte mult pe noroc, cel puțin din punctul ăsta de vedere, așa că trebuie să fiți totuși atenți. E într-adevăr ceva care se schimbă radical. Ce pot eu să vă spun? Roata destinului, să știți că nu vorbește doar de schimbări, vorbește de sincronizări, de acele momente în care viața întoarce pagina. Iar pentru voi cei singuri este una dintre cărțile care vă indică faptul că deja nu mai puteți să stagnați, că lucrurile încep cumva să se miște. Chiar dacă voi ați trecut prin experiențe care v-au făcut să fiți mai precauți până la urmă, aveți aceste reținere, așa cum am mai spus, aveți această neîncredere, aveți această teamă să nu repetați greșelile trecutului, totuși judecata este o carte foarte puternică. De ce? Pentru că vorbește de trezire, vorbește de eliberare, de ceva din trecut, de obișnuință, de orice din trecutul vostru sentimental. Te îndeamnă, știi, rezolvă problema asta pentru că nu mai merge. Se întoarce foaia. E adevărat că pentru unii dintre voi e posibil să apară și cineva din trecut, dar nu este obligatoriu. N-aș miza foarte tare pe acest lucru, dar există și această posibilitate.
E ca și cum mai zice, lucrurile încep să se miște după o perioadă în care voi ați fost destul de rezervați, dar din fericire, aș zice, nu neapărat din păcate, ceva vechi, capitol vechi trebuie să se termine. Trebuie să se termine. Haideți să vedem acum și care este surpriza săptămânii pentru voi, o regină de cupe. Ce mai vreți, dragilor? De unde provine? De la un 7 de spade și aici este iar interesant, chiar foarte interesant. Dragilor, hei, deci această regină de cupe puteți fi voi, clar, sau una din celelalte două zodii de apă, pești sau scorpion. Mai ales dacă unii dintre voi vă știți că aveți poate ascendent, lună, Venus, în alte zodii de apă, cu atât mai mult. Dragii mei, eu spune că surpriza săptămânii nu neapărat provine dintr-o minciună sau dintr-o înșelăciune, ci mai degrabă din descoperirea adevărului, din spatele unei situații. Asta ce înseamnă? Că voi vă puteți da seama, intuitiv, că ați avut dreptate în privința unei persoane sau unei situații. Asta duce la rezolvarea unei probleme, situații destul de neclare, ceva se lămurește. Iar în loc ca voi să acționați impulsiv, voi veți răspunde cu maturitate, veți răspunde cu echilibru. E posibil ca cineva să nu-și fie arătat până acum adevăratele, poate sentimente, intenții. Iar surpriza, tocmai despre acest lucru ne vorbește. Poate că nu o să-i răspundeți cu aceeași monedă, pentru că înțelegeți mult mai profund o anumită situație. Așa, în mare parte, a spune că e o revelație, mai mult pe partea emoțională. Dar clar, ceea ce părea ascuns sau greu de înțeles, cumva se va clarifica, iar voi veți reuși să vedeți un adevăr pe care îl veți trata cu mai multă înțelepciune și cu mai mult echilibru. Interesant. Haideți să vedem acum ce ne spun șoaptele oceanului. Ce mesaj are pentru voi? Ia să vedem. Nu sunt rău. Și avem ca și numere 2, 5, 7, 25. Acest mesaj ne vorbește de a păși într-o nouă dimensiune, da? E vorba de un nou început care se întrevede oarecum la orizont. Este o energie inovatoare, da? Care dorește cumva să pătrundă în conștiința voastră, în mintea voastră și să vă inspire, da? Să priviți lucrurile dintr-o perspectivă nouă. Așa acum într-un limbaj cât mai colovial, eu spune că nu vorbește doar despre un nou început, ci pur și simplu despre un alt nivel de evoluție. Adică ideea de a depăși niște limite vechi, ideea de a accesa această etapă diferită într-o altă manieră, de a o gândi, de a o vedea, de a simți lucrurile într-un mod diferit, de a acționa altfel decât ați făcut-o până acum. Sunt unele lucruri de asemenea care nu trebuie să le forțați. De ce? Pentru că ele vor apărea și bine ar fi ca voi să fiți un pic receptivi la aceste mesaje, la aceste lucruri care apar în viața voastră. Să fiți deschiși către ceea ce este nou, pentru că probabil va urma o perioadă, o etapă care vă poate schimba categoric perspectiva vis-a-vis de o anumită situație, de anumite lucruri din viața voastră, dar în același timp să știți că vă poate deschide uși pe care până acum poate nici măcar nu le-ați fi luat în considerare. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această perioadă. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături
de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu toții la o nouă lectură, desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.